știți, și refrenul vrem foarte mult să-l gândați alături de noi. Pașa Parfenii! Mersi mult, Dariana, mersi. Deci ați înțeles, cântați împreună. Rugăminte mare avem să cântați cu noi, Aleluia. Și dacă aveți telefoane, la mine e strâns. Dacă aveți telefoane și dacă aveți lanterne și dacă aveți poftă, corect. Puteți deja să le aprindeți? Da. Haideți să facem o atmosferă frumoasă. O să fie... Deja e super. Cineva cu lanternă, cineva cu telefonul, filmează. Da. Cine cere? Eu, cu părere de rău, mi-am lăsat telefonul, sau bine, așa m-am obișnuit eu să ies în scenă fără telefon. Eu sunt gata. Ești gata? Ok. Super. Aleluia. În soarta ta și-ai obosit să lupți cu ea și tot ce te-ar salva e doar minunea. Aștepți un semn de undeva, să știi că poți schimba ceva, dar tot ce pot să spui e Aleluia. Aleluia. Și voi. Aleluia, aleluia, Și parcă cerul prea imens și parcă totul n-are sens și viața-ți mai clipă, oare nu ea? dar dincolo de frica ta e încrederea și inima și prima rază-ți cântă Aleluia. Aleluia, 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 te-ai înșelat când ai crezut că tu nu ești nimic mai mult decât în mâna soții o statuie. dați o vioare pe pământ de n-ar fi viață Și nici când ar plânge ca și cerul. Aleluia, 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 aleluia. Te-ai înșelat când ai crezut că tu nu ești nimic mai mult decât în mâna soții o statuie. Descoperă în sinea ta și flacăra și dragostea și mulțumește vieții. Aleluia, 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 Vă mulțumim foarte mult! Să plecați. Da, stați aici. Să închidem. Uitați-vă ce îngeraș frumos avem aici. Să știți, așa de plăcut să cântăm, Să cântăm alături de ei. Foarte Da. frumos, foarte. Vă mulțumim foarte mult. Ne închinăm. Aplauze! Pașa Parfenii, Alena Mun și minunatele regițele de la System Rock. Bravo, editele!
Vă mulțumim! Bravo, Aliona! Da, vă mulțumim foarte mult! Eu vă urez o seară cât se poate de